Prima zi a festivalului concurs Talentat la Superlativ a fost dedicată muzicii populare și folclorului, iar cea de-a doua zi muzicii internaționale și dansului. Pe lângă elevi din întreg județul Sibiu, au concurat și elevi din Târgu Mureș. Prima zi a festivalului a fost dedicată secțiunii de muzică populară și folclor, deci au fost soliști de muzică populară și de asemenea dansuri populare. Concursul a fost organizat pe grupe de vârstă, am avut copii din ciclul primar, din ciclul gimnazial, dar de asemenea și copii de liceu. Au participat elevi din Mediaș, dar și din împrejurimile orașului nostru. Cam câți copii au participat? În total, în cele 2 zile de festival, au participat în jur de 300 de copii.